Dragi consilieri PNL și PSD, lăsați orgăliile și luptă politică deoparte și votați rectificarea bugetară în interesul cetățenilor. Și dumneavoastră ați văzut că lipsa de bani, lipsa de vot a acestei rectificări creează probleme, da? Pe care chiar dumneavoastră le menționați. Trebuie să asigurăm bani pentru salariile personalului medical implicat în Compania Națională de Vaccinare. Este un moment greu pentru România și în fiecare zi se ating noi recorduri de îmbolnăviri și de internări. Singura soluție este vaccinarea. Revin pentru a 5-a oară cu acest proiect de rectificare. Se pare că unii n-au înțeles, n-au văzut, tot votează nu, dar fără să înțeleagă ce votează. E o rectificare bugetară care este absolut necesară. Situația este critică și la nivelul unităților de învățământ din sectorul 1. Am mai spus asta, avem nevoie de această rectificare bugetară pentru a asigura desfășurarea orelor în condiții de siguranță sanitară. Tot vorbim de siguranță sanitară, dar unii fac că nu aud. Dezinfectanți, măști, materiale de curățenie, servicii de nebulizare, etc. Precum și pentru achiziția de dispozitive necesare cadrelor didactice pentru desfășurarea cursurilor online. Laptopuri, scanere, tablete grafice, monitoare, licențe pentru programe informatice și alte echipamente IT. Vă faceți că nu vă auziți, dar din cauza voastră nu se pot achiziționa aceste echipamente. În plus, unde este cazul, am aprobat toate solicitările făcute de directori de școli și grădinițe pentru achiziția de boilere și sisteme de încălzire, mobilier, sisteme antiefracție sau de detecție incendiu, etc. Nu vorbesc de Colegiul George Enescu, deja am listat data trecută tot ce cer. Rectificarea bugetară trebuie votată și pentru a demara mai multe proiecte ale ADP, ale Administrației Domeniului Public. Trebuie plantați mii de arbori, campania este pregătită. Da? Campania este pregătită, vom reuși cu 1000 de arbori, dar restul, în lipsa rectificării, nu se pot face. Este stringentă achiziția de servicii de pază pentru parcuri și locuri de joacă. Vă plângeți mereu, dar de ce nu votați rectificarea bugetară? Am nevoie de fonduri pentru a putea pune în aplicare programul de ridicare a mașinilor parcate neregulamentar. Se poate că din asta nu votați, nu știu, pe domeniul public. Și pentru alocarea de fonduri pentru studii de fezabilitate, în vederea amenajării de aceste pocket parcuri pe care PNL spune că este proiectul lor favorit. Da? Pentru asta avem nevoie de un simț al responsabilității. Voi menționați problemele pe care, în general, sau le inventați sau le-ați creat dumneavoastră. Da? Bine, vă rog mult să votați. Vă mulțumesc mult. Având în vedere lipsa de transparență, dezinformarea, minciunile, în modul în care au fost izolați consilierii, modul cum atitudinea doamnei primari este să persecute mai mult Consiliul acesta decât să lucreze cu el și să colaboreze, o anunț oficial pe doamna primar și pe domnul Dacian Cioloș, că domnul Dacian Cioloș e președintele partidului și trebuie să știe ce se întâmplă la sectorul 1, îi anunț că noi nu votăm de câteva ședințe această rectificare bugetară pentru că nu avem încredere în doamna primar, care ne-a înșelat, ne-a mințit, ne-a spus numai lucruri neadevărate și dezinformări non-stop de un an de zile. Doamna primar, când întrebați de ce nu votăm această rectificare, este pentru că nu avem încredere în ce faceți dumneavoastră la primărie, doamna primar. Asta este problema noastră numărul 1 a consilierilor în marea lor majoritate. Asta este problema noastră. Deci, dacă am face un buget o rectificare bugetară la care să participăm și noi, să știm și noi ce se întâmplă, să avem și noi acces la informații, să știm și noi ce aveți de gând și ce planuri aveți, atunci cu mare plăcere votăm o rectificare bugetară. Dar în aceste condiții de temnicer în relație cu prizonierii care suntem noi, nu se poate să veniți să ne spuneți că noi nu votăm bugetul. Acest buget este nevotat datorită atitudinii și politicii pe care o faceți dumneavoastră în această administrație, ca să fie clar și să nu mai avem discuții. Mulțumesc! Acest buget este horror, iar poziția PSD este următoarea. Nu putem vota un buget în care pui o picătură de apă într-un pahar de cianură. Așadar, da, de acord cu rectificarea pentru școli, pentru Centrul Caraiman, dar restul, noi nu vom fi părtași la așa ceva, domnul viceprimar.